Gata, domnule Țâfnos, dacă ăsta e numele tău real. Nu este! Știm ce pui la cale? Ce-i în geanta aia? Chestii care se distrugă petrecerea? Papioane, baloane, pantofi supradimensionați? Ești doar un clovn obișnuit? Doar un clovn obișnuit? Nu? Vedeți voi? Îmi croiesc propria mea nișă. Există clovni amuzanți, triști și m-am gândit, hei, de ce nu și clovni furioși? E o piață neexploatată. Deci, nu tu distrugi petrecerile? Singurul lucru pe care îl distrug sunt ideile preconcepute despre clov. Ce-a fost asta? Oh, nu! Adevăratul strică chef a fost aici! Ce-am fost distrași de clovnul acela? Am un nume! Urmele distrugerii duc direct la castelul gonflabil. Și sentimente! Nu văd pe nimeni aici! Sunt chiar aici! Ce se întâmplă? Ce s-a întâmplat? N-ai mai văzut niciodată un castel gonflabil în viață? Nu? Cum de ești viu? Nu am nicio idee. Două săptămâni mai devreme. Vă vom conferi acum puteri inimaginabile. Ups, mi-am vărsat sucul de portocale. Dar desigur că am un scop măreț. De ce vrei să distrugi petrecerile copiilor? De ani buni copiii sar fără milă pe mine pentru propria lor plăcere. Nu mi-a mai tăiat unghiile de la picioare de foarte mult timp. Eu port crampoane. Acum eu le voi călca în picioare petrecerile așa cum ei m-au călcat pe mine. Wow! Gretel, ești de acolo! Nu merge nimic! De fiecare dată când lovim, doar ricoșăm! Stai puțin, să mă gândesc! Aha! Nu poți să mai distrugi dacă ești dezumflat! Oh, nu! Nu mă pot opri! Ha? Nu înțeleg ce zici! Ai gura închisă! Frumoasă încercare! Stai! Vă să râdă! Nu-și va putea ține respirația! Ești un geniu, Gretel! Repede, Kevin! Repede! Fă ceva amuzant! În apărarea mea, nu sunt chiar genul de clown ha-ha, ci mai degrabă viața-i durere. Ah, grozav. Oh, plăcintă în față! Kevin? Ia asta! Stai, de ce te-ai tărit? Ar fi fost amuzant! M-am panicat! Scuze! Vezi, te-ai ferit! Eu nu sunt un clown! Dă-te cu Mel? Cine-i Mel? Eu sunt Mel. Bine! Copilul! Un clov trebuie să facă ce trebuie să facă un clov! Da! Nu vine să cred că n-am fost numit. Nu! O farsă inutil de elaborată! Slăbiciunea mea! Petrecerea! Trebuie să ajung la Bailey înainte să vadă. Kevin! Nu știam că ești așa amuzant. A fost foarte nostim. Da, am făcut-o intenționat. Bună, am făcut-o intenționat. Vin și la nunți și la petreceri bar mitzvah. Obrățarea prieteniei! Mersi, Gretel! Am făcut-o chiar eu! Hamster și Gretel! Hamster și Gretel! Hamster și Gretel! Bailey, îmi pare rău că petrecerea e ruinată. Petrecerea nu e ruinată. Sigur s-au distrus multe lucruri, dar toată lumea s-a distrat de minune și am petrecut timp cu tine. Sunt doar tristă pentru că se pare că Hamster și Gretel au fost aici și eu i-am ratat. Sunt cea mai mare fan a lor. Bailey, nu aveam cum să vin la petrecerea ta fără să-ți urez un la mulți ani. Hamster și Gretel! La mulți ani, Bailey! Ai văzut și tu? Hamster și Gretel mi-au urat la mulți ani. Stai! Ca să vezi, chiar au venit! Cea mai bună zi de naștere!